Ghiveș de toamnă, rețetă foarte veche din cartea lui Bacalbaș. Rețetă pentru 6 porții. Se taie cotorul de la o vânătă și se curăță lăsând câteva fâșii de coajă. Se taie cu bulețe și se pune la fiert în apă clocotită cu sare pentru 5-6 minute. Se clătește bine cu apă rece și se lasă la scurs în strecurătoare. Se prăjește în puțin ulei carne de porc tăiată cu bulețe, cam 500 de grame. Când carnea a prins culoare, se adaugă și 2 cepe mari, tăiate grosier. Se gătesc la foc mic până se înmoaie ceapă. Se toarnă deasupra 200 de ml de suc de roșii și se mai gătește 2 minute până dă în gloc. Se curăță și se taie cu bulețe un cartof, două-trei gogonele ale mele începuseră deja să se coacă, folosiți cât mai verzi. Un ardei gras roșu și mai puteți adăuga morcov, dovlecel, mazăre. Se răstoarnă carnea într-o tavă adâncă sau un vas. Eu am folosit aici un vas Pyrex de sticlă termorezistentă cu capac. Deasupra se pun toate celelalte legume se condimentează cu sare și piper după gust. Se toarnă și 300 de ml de suc de roșii, puțină apă, se amestecă puțin și se bagă la cuptor la 200 de grade pentru 40-45 de minute. Vas acoperit cu capac sau cu folie. Se scoate din cuptor, se îndepărtează capacul și se mai lasă 10 minute la gătit. Este o mâncare extraordinar de gustoasă. Vă mulțumesc și vă aștept data viitoare. Gătiți cu drag!